Salutați toată lumea, eu sunt Mihnea și bun venit la un nou episod de Minecraft. Celălalt episod, partea întâia de Minecraft la școală nu m-a mers. Nu știu de ce naiba, ci care mai mult de 15 minute. Aici suntem, să scriu, sunt român. Sunt român ca să nu dea kick. Ăștia văd că dau kick dacă le zici da sau dacă le zici nu. Bă, dar ce construiești ăsta în portal? Bă, da, și ăștia sunt bala ideea mari și nu știu să fac un portal. Bă, da, proști, nu sunteți, mă, proști. Uite, eu am făcut un portal. Hai, am făcut de 3 ori azi. Artilă, nu, că nu, pentru mine nu știu să fac un duc și de ala. Băi, fraiere, uite aici. Nu, bă, nu bălău, ia uite. Cum să facem portal, nu bălău. Păi cobblestone, așa îmi place mie să fac mai înalt. Nu știu dacă e necesar, dar eu așa fac. Nu bălău. Ia uite cum să facem portal. Vezi portalul meu? Uite așa se face. Dar ce-ți vadă, că e prost. Dar ce se face? Păi TNT și le spune de turul. Bune! Da! Merți-mă cu idiot ce ești! Ok, nu merge. Nu pot... troll. Nu pot să explodez. Fraiere, troll. Troll de fraier, ce ești? Nu, bă, fraiere. Fraiere, ce nu faci acum? Bă, trebuie să știu ce am uitat. Așa. Nu, bă, fraiere, arată să-mi fac un portal. Nu! Bă, îți place unde ești tu ăsta? Ane. De foc am fost să mor eu. Uite pe Ana, bă, Ana. Uite aici, bă. Așteaptă, nu, asta e Arehino, nu știu ce dracu. Bă, dar asta e idioție de nivel. Hai să facem... Hai, trebuie să ies. Să închei banii. Cred că nu știu dacă. Ați plictisit lumile că am intrat pe FNAF, am încercat să filmez, dar sunt proști, nu mai e old bunny, my friend. Am jucat cu ăla de meciuri. Am jucat cu Rafael. Cu Rafael. Român sau kick. Puzzle, dacă ăsta e puzzle, eu o smâță. Ăla pe care am intrat eu, arhitectură. Ia să vedem. Ceva, please build a city with me. Join, ok. O, că vin să te ajut să construiești. Că nubii ajută. De fapt ăștia pro ajută, pentru că ce să faci? Dacă știi să construiești, ce să nu așa pe ceilalți. Adică eu știu ce să fac super clădiri. Nu știu câte ori am zis, adică o mai fac încă ce șmecher arată. Asta e Eric Lane Gaming? Nu. Bă, dar n-arată deloc rău. Eu o să mai pun câteva retușuri în căsuțele ăstora fraieri. Ce dracu, bă. Dă-te că eu fac. Bă, dar ce făcu? Arată ca lumea. Din ce aici? N-ai nimic. Bă, șmecher. Uai, de ce mi-ai dat kick? Eu construiesc. Ok, hai că intru înapoi. Please build a city with me. You are eliminated. Ce fraier. Uite frumoase. Intru pe asta. Na, că e român, fraierul. Sau măcar să ajung să construiesc și o casă, ceva. De ce mă dau afară, frate? Că eu vreau să construiesc. Am chef de Bă, era să scot încărcător, doamne ferește. Poate cădea în cap. Ok. Oh my god, ce casă! Ce șmecher!
Bă. Da. Proști mai știți, bă. Eu fac o mapă de arhitectură. Normal silver. Catch red versus blue. My world. Așa, 6 players. Please, bă. Până să da. Na, uite lumea mea și pot să dau kick și pot să fac orice vreau eu. Numai sper ca ăla My World să nu fie ceva pe care am construit eu. Parcă vezi că lumea a explodat TNT-uri, că eu am mai multe. Una explodată, una neexplodată. Hai să vedem care-i. Ok. No fucking way. E lumea mea cu experimente, să mor. Să fie. Să zici. Să zici că am oraș. Ăștia lasă aici că nu fac. E hotelul meu. Și partea mea de schi. Nu știu dacă l-am pus pe YouTube. Cine mai ține minte pârtie de schi? O să o pun pe cap. Nu merge. La schi, bă, boss. Nu știu dacă l-am pus, dar am făcut o pârtie de schi. Oh my fucking god, ce șmecher. What the fuck? Era să rup gâtul cu propria pârtie. Salut, bă. Bă, dimineața. Bă, dimineața de seara, ceva gen. Hai, ăla e ceva gen. Hai, sictir că e dimineața. Bună seara, bă, domnul zombie la recepție. Cât costă tarif pe noapte? Recepție, tarif, 50 de lei pe noapte. Țin 50 de lei. Hai să ne culcăm într-o cameră. Asta e caca de cameră, n-are nimic înăuntru. Hai să mă culc aici. Bă, da. Ăsta e recepționerul. Fraier, ăsta e recepționerul. Ce vrei să fac? Să mă mor? Mă, recepționerul, să nu știu, pot să fac. Na, fugi. Fercit? Mă culc. Ei. Mor recepționerul. Lol. Hai să luăm. Apoi să punem pe fraier la recepție. Ce asta? Uai, dar pe ce spunem? Că-l pun pe asta. Salut, zombălăule. Îți plăti 50 de lei pe noapte. Veni Steve. San. Hei, Steve, stai, bă, boss. Steve, hei. Unde construim orașul? Hai să facem aici. Zumbărău! Steve, unde ești? Treci încoa. Hai să construim un oraș. Aici, bă, boss. Aici, ce șmecher e locul de oraș. Hai să facem o căsuță, bă, dar e la finalul. Eu mi-a. Ia, vrei...
A murit, muri. Muri, bossă. Uite-l pe unul. Hai să construim aici un oraș. Bă, da, ăștia s-au apucat de treabă. Hai, salut, bă, boșilor. Îl omorât pe YouTube. Hai, Petrică. Petric, construiești cu mine. Hai, bă, fraiere. Bă, fraiere, dar nu așa se face, bă, fraiere. Bă, sorry. Hai să-mi iau și eu itemuri de construit. Și să mă apuc și eu de construit ceva. Ca să fiu barosan. Nu zic că ai despre mine că sunt idiot. Hai să iau și unul din ăsta. Și unul din ăsta, nu. Așa. Hai să facem noi că stă. Ce? Uite, bă, dar ce e harnic ăsta? Holy shit. Făcut deja o casă? Bravo, boșilor. E drăguț măcar. Am eu, hai, e rândul meu. Fac o casă și mai tare. Dar ce ai, bă, înăuntru, fraiere? Hai, facem o casă ca lumea, nu? Hai, facem tămai căsoaia. Facem un bloc, ceva. Poate facem chiar și cu lift. Asta să fie dormitorul, ia. Dacă ăsta e. Ia ca mă idee să fac o dita mai căsoaia. De aici să fie o baie lângă dormitor. Că am învățat la educație tehnologică că e bine să fie o baie lângă dormitor. Hai că asta mă interesează acum, da. Hai să facem noi ceva. Sorry că vorbesc cam urât, dar ăsta-s eu. Aici hai să facem o ușă ca să se intre direct. Bă, dar nu e ideea rea. Bă, lăsăm aici loc de intrare la ușă, ceva. Bă, dacă am ies ăștia fraierii. De aici să facem un living mare. Bă, ia. Așa pentru un prim plan de casă n-arată rău. Bun, hai să facem aici dormitor, facem o fereastră uriașă aici, ca boșii. Ia uite ce fereastră frumoasă avem și noi. Hai să luăm lemn sau varce să luăm noi. Hai să facem o cabană frumoasă. Scuze dacă mă uit că am răgușit pentru că sunt un pic răcit. Vreau să fac provocare am-nam sau provocări nebune, nu știu. Am-nam sau provocări nebune. Vreau să fac. Vă rog, lăsați întrebări în video pentru că avem deja 13 minute. O să terminăm în cealaltă parte. Deci vă rog frumos, lăsați comentarii pentru am-nam. Pentru că asta voi face și în următorul episod voi face provocări nebune după ce vin. Și da. Deci cam așa, deci uite cam așa arată casa. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Eu am fost Mihnea și pa, pa!